Bună, noi suntem Denisa și Radu și ăsta este primul nostru vlog din Istanbul! Sunteți toți? Vedem în Istanbul, dacă suntem toți, cât mai rămânem. S-au deschis și porțile, check-in-urile le avem deja făcute. Mergem să vedem dacă putem să intrăm la... Cred că da. Și am trecut și de bagaje, aveam puține emoții pentru că nu știam exact dimensiunile pentru ghiozdană și așa mai departe. Dar tot ok, nu ne-a întrebat nimeni nimic, suntem trupă completă. Hai, mergem la poartă, oricum mai avem de așteptat vreo 2 ore, dar ai emoții, puiule? Copiii au emoții. Sunt sigur că și adulții au emoții mai mari decât ei. Mai zic? Merhaba Istanbul! Și oficial am ajuns în Turcia. Am trecut de controlul pașapoartelor, bagaj n-avem. Mergem să luăm shuttle pasul și să mergem la hotel. Ia zi, domnule, ne luăm internet turcești. Ne luăm internet să putem să ne sunăm între noi și să sunăm acasă. Bine, nu știu pe ce am putea să sunăm noi acasă, dar... mai pagat. Ah, da, corect. Gata, ne-am și cazat, toată trupa e pe spate, mergem să mâncăm ceva și după cred că vizităm bazarul. Faceți cu mâna la cameră, ceata lui Pițigoi. Drumul până în Turcia a fost ok, deși am zburat cu taron cu ATR, nu ne așteptam, cam micuțe, dar au fost ok. Ne-am cazat la același hotel ca acum 2 ani, la Feli Hotel, aceiași oameni drăguți. Bun, dragilor, și mergem la primul restaurant, la Adoni Kebab, unde chiar avem un prieten pe care l-am cunoscut acum 2 ani de zile, pe Johnny. Sper să vadă vlogul acesta. O să vă arătăm ce au prin meniu, ce ne-am comandat și ce atmosferă frumoasă este. Să primim, dacă avea și o să-l vedeți pe ăla de primim. De ce nu-i place? Îmi place foarte mult baklava de aici. Nu Radu. Da. Ce ai și baklava? Doamne! Ce bucătică? Bine, să-mi dai și mie, te rog, un pic de usturoi. E usturoi ăla? Da, Deci că e bogos și usturoi. Nu știu că nu e rău. E bun! Asta ce? În partea? Că ăsta e ușor? Da. Put back. Make noise.
chef. She will do for you on the home. Nice food, delicious. Very tasty. I know, I already know. She stay here with us 1 week in the kitchen. After that, amazing food waiting you. Radu. And Radu become like this. Like this. How you feeling? Nervous. A little bit nervous. Excited? Yes. Not excited? Not excited. Yes. It's ready. Like this, you know? Not fast, slow. Now stop. Now stop. Got it. Ooh. Open the door. Open the door. Hello. Thank you so much. Thank you. Oh. Amazing. Thank you, Johnny. You are amazing. Like yours. Thank you. Come on. Thank you, Johnny. Gata și masa, ne-am umplut burțile și acum mergem până în Grand Bazar să vizităm. M-am bucurat că m-am întâlnit cu un vechi prieten din Turcia, cu Johnny, și a făcut un spectacol, care cu siguranță o să-l vedeți. Și na, să mergem mai departe. În Grand Bazar, dar tot aglomerat este. O să-mi ieșim în exterior. O stropeau. Da, mergem pe străzile din Istanbul, ne uităm pe la magazine, pierdem timpul, e prima zi, suntem destul de obosiți. După ne retragem la cazare, stăm pe terasă, bem o bere liniștiți. Figură! Ce bei tu acolo? Necat. Ei necat? Ce Mi-a bei? rămas coala de lămâie de la unul cu dragul. Coala de lămâie fără lămâie. Ce bei, drag, acolo? Apă. Spune-i, pentru o viață sănătoasă beți apă. Mai puteți? Hai pe străduțe. Și bună dimineața, dragilor! Suntem în a doua zi în Istanbul. Este 9 dimineața, ne-am trezit, ne-am spălat, mergem la micul dejun. Un mic dejun tradițional turcesc. Cum am spus, este a doua zi, habar n-am ce a ieșit în prima zi când am ajuns și ce am filmat, pentru că cu o seară înainte să plecăm am dormit doar 2 ore, am ajuns obosiți, agitație, na, cam prima zi, dar sper că am reușit să punctez ce era mai important. Bun, haideți să mergem la masă și să ne începem video.
și am început a doua zi. Planul pentru astăzi este să mergem să ne luăm niște papuși, că ne-au omorât ieri Adidașii. Și pe urmă vizităm 2 moschei și mai pe seară facem o plimbare pe Bosfor cu vapor. Vă țin la curent. Nu știu ce am filmat, dacă am filmat ceva. Ideea e că din bazar n-am găsit mai nimic. Eu mi-am luat o singură pereche de papuci pentru că nu mai pot sta un Adidas. Dar destul de slab și scump principiu. Bun, acum mergem la cele 2 moschei, moscheea albastră și am uitat cum se numește acea moschee, dar vă pun pe ecran denumirea ei, sigur. Da, din păcate nu e o zi foarte norocoasă, pentru că este ora 1 și abia de la ora 2:30 deschid pentru vizitatori la Moscheea Albastră, iar noi la ora aia deja trebuie să mâncăm, pentru că la 5 avem programare să mergem pe Bosfor. Așa că mai pierdem timpul pe aici și probabil o să mergem direct să mâncăm. De ce nu e Radu președinte? Să-l votăm pe el. Stai așa, stai. Mai zi o dată. Zi, ce voia Eve să facă? Voia să te voteze președinte. M-a întrebat de ce nu se zice Radu să fie el președinte. Că eu mă duc și îl votez. Radu președinte. Asta mi visea să fiu eu președinte. Zi-mă, puiule, mă votai? Ever votai pe Radu? Vorbește cu el, că uite, te filmează. Te cunoaște și pe tine lumea după. Da, dragă? Filmezi și pisica aia. Unde e, dragă, pisica aia? Arată-mi. Multe pisici aici, a? Da. Am Cum înțeles. le cheamă pe pisici? Numele, ce numele? Cum adică le pui tu un nume? Camelia. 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 Nu toate. Nu toate cameluțe, decât camelia. Aici era, mă, aici era. Mami. Aici era, mă, hai. Mami. Uite, Radu. Ce e ăla? Cască de... Cască. Vreau și eu. Uite ce drăguță asta. Mami, dar E întreabă Radu. Am plecat cu vasul de croazieră. Am făcut cam o oră și jumătate, o oră și jumătate, cam așa, până aici. Acum am o oprire mică, timp de o oră, și așteptăm să vină să ne ia din nou, să ne ducă pe partea cealaltă să mergem acasă. Am luat un vas de croazieră, unde am primit cursticuri și ceai. Bine, ceai primești oriunde aici, dar este bine să primim. E minunat. Iubesc Istanbulul.
Astăzi vizităm turnul Galata. Nu o să urcăm. E 30 de euro biletul de persoană. Am hotărât să mergem pe jos. Vreau să echilibru. N-am anticipat lucrul ăsta.